Obiceiuri care ne fac iritabili. Nu potolim foamea la timp. Ce putem face în acest sens? Încercăm să setăm un momentul la fiecare 2 ore. Când sună semnalul, încercăm să înțelegem organismul nostru, cât de foame ne este și dacă este timpul să mâncăm, atunci mâncăm. 2. Urmărim seriale sau programe pline de acțiune înainte de a merge la culcare. Ce putem face? Alegem scene mai calme pentru vizionarea de seară și păstrăm materialul plin de acțiune pentru un weekend ploios. 3. Zile întregi nu ieșim din casă. Ce putem face? Încercăm să facem cel puțin o scurtă plimbare în 30 de minute de la trezire. 4. Permanent verificăm notificările din telefon. Ce putem face? Pur și simplu lăsăm telefonul în altă cameră sau punem notificările pe mute sau chiar scoatem notificările de pe ecranul principal. 5. Ne cufundăm în fluxul de informații negative. Ce putem face? Urmărim știrile doar dimineața și seara, iar în timpul zilei facem lucruri relevante fără a ne distrage de la știri. Probabil nu mă vei vedea niciodată, dar dacă îmi vei da urmărire, putem crește în fiecare zi.